Trei veterani de război sătmăreni vor fi distinși în curând cu titlul de membru de onoare în grad de comandor a Ordinului Militar de România ca expresie a recunoașterii contribuției acestora la emanciparea națiunii. Este vorba despre Augustin Codran, Gheorghe Săveanu și Emil Oltean. Potrivit celor afirmate de președintele Ordinului Militar de România, colonelul în rezervă dr. Adrian Constantin, festivitatea de decernare a distințiilor va avea loc joi la Biblioteca Județeană, în sala Nae Antonescu, de la ora 11. La eveniment vor participa prefectul Eugeniu Avram, președintele Consiliului Județean Adrian Ștef, vicepreședintele Mircea Govor, primarul municipiului Satu Mare Dorel Coica, precum și alți invitați, profesori, cadre militare în rezervă, cadre militare active și alții.